Interferențe. Versuri de Doru Melnic. Lectura Monica Teacă Molhem. Privirea-ți revarsă în cascade săgeți și fulgere vii de lumină. Ca zâna ce mângâi tristele vieți, tu-mi ești făptura divină. Răsai înaintea-mi ca oaza în pustiu, spre care merg dromaderii și ajung doar spre seară sau noaptea târziu, topiți de canicula verii. Și ochii-ți revarsă împrejur nestemate, căci un luceafăr s-ar stinge, căci palida-i rază venind de departe nu poate o inimă atinge. Căci ești înserarea cu stelele în pârg, spre care privesc marinarii când seara alene pe punte se strâng să asculte sirenele mării. Iar zâmbetul tău e un vârtej de culori, păstrându-și dulceața pe gură, e zâmbetul acela ce-ți naște fiori și sufletul-ți moaie în căldură. Și toate se adună în chipul-ți zglobiu să-ți fac un șireac de mărgele pe care le număr noaptea târziu, sădindu-le în strofele mele, căci ești a mea muză din zorii de zi, iar eu doar un glas care spune că versul într-o zi s-ar putea să-l pierzi, dar dragostea nu va apune. Thank you.